fine v-am găsit. Asta nu știu doar că nu am să continui m-a dat afară cât am mers să mănânc și n-am mai putut să filmez, așa că am zis să iau de la capăt, pentru că nu e mare problemă dacă o iau de la capăt, așa că da, și oh my god, o să vin 4 player, este super greu să fizică foarte puțin, pentru că mai ales dacă nu sunt pro pe player și mor din prima, rămâi singur și dacă ești singur cu monstru, mai ales în runda 4-a. Bine, în runda 4-a este foarte posibil să iei cam din runda 1 să rămâi singur. Nu prea este lucrul meu preferat, dar merge. Dăm această chip, că nu ne trebuie nouă explicații. Am explicat în video trecut, dacă v-ați uitat la el, o să știți despre ce e vorba, dar pentru cine nu s-a uitat la videoul meu trecut cu Scary Sushi, practic sunt 4 runde, trebuie să gătim sushi sau să aducem, trebuie să mergem după ingrediente și eu știu un monstru care ne vândează și devine în fiecare rundă din ce în ce mai greu, adică în fiecare cursă. Pentru că în cursa 1 este decât orez și nori și în runda a doua este și încă 4 feluri de pește și după în runda următoare sunt și legume. După în runda următoare este, nu știu, credeți aici, cerneală, dar nu știu de ce cerneală, dar în fine. Așteptăm aici să se deschidă ușița magică. Bam! Opa, și-am putea stă na capă. Hai fugi, hai pap. Și atât timp cât nu sunteți în raza lui ce nu vă vede, puteți să mergeți liniștiți în spatele la monstru, dar trebuie să aveți grijă să nu vă băgați în el, pentru că acolo încă e așa muriți. Dar aveți 3 vieți, deci nu vă faceți griji, tot jocul aveți 3 vieți și dacă aveți Robux, puteți să cumpărați vieți, să vă dați revive, practic. Dar nu am Robux. Facem orezul și trebuie să-l pui aici pe farfurie. După ce îl pui pe farfurie, iei farfuria și o ducem frumos aici. Noi trebuie să mai facem încă 10 preparate, pentru că trebuie să avem 12 preparate. Și noi avem decât 3. Mă duc mai departe după norii, adică după iarbă. Îi zic iarbă pentru că practic e o iarbă și trebuie să faci alge. Alge, aici scrie norii. Nu știu cum îi zici la foaia aia de iarbă, de alge, dar nu contează dacă auziți. Apropo, dacă auziți ceva pe final, nu s acasă, sunt la văzătura mea și da, de asta aude ceva pentru că se joacă, dar nu este problemă pentru că nu joacă. Ok, mai departe luăm asta. Facem așa și următorul preparat al dar sunt și decât cu orez și faza care este cea mai enervantă, că să iei decât două chestii în mână. Bine, nu avem, dar putem să luăm mai multe chestii într-o mână. No. Are sens, dar nu are sens. Eu m-am mai uitat așa după monstru, că nu știu cât el, chiar dacă m-am mai mâncat de câteva ori. Și în runda a 3 sau a 2, nu știu, o să avem și o chestie de 20, așa pe zi, mergem. Dacă călcăm în ele, o să ne încetinească și o să pot să vină monstru și să nu mănânce. Și dacă vorbesc și dacă nu știu când am, nu știu, așa vorbesc, atât n-am. Normal nu vorbesc așa țintă, vorbesc și nu am.
avem din nou sushi, facem din nou sushi și nu puteți mă atât. Pam, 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 pam. Punem o rezervă. Apoi plictisitor. În prima rândă este plictisitoare viața. Dar că ai decât 2 ingrediente și poți face decât 3 preparate. Gen ore simplu, alge simple și sushi. E cam plictisitor. Dar în rândul a doua, sunt mai multe, sunt și pești și ai pești diferiți de luați și nu, până acum nu am niciodată comandat decât doar pește. Nu am putut decât să iau decât pește. A trebuit să fac sushi din pește sau să fac ceva cu peștii. Dar pește normal, simplu, ne. Până acum nu. Vedem asta. Dar s-a terminat cursa, când ți apare asta în față, să nu vă speriați. Eu am primit așa puțin jumpscare acum, dar să nu vă speriați pentru că este cursa complet. Când aveți 12 preparate, e cursa complet. Am terminat, am murit deja o persoană din cursa întâia. Asta nu este premierul, pentru că suntem prea puțin și nu trebuie să fiu iară singură în cursa 4, pentru că dacă am fost singură și e mult mai hără, pentru că trebuie să fac tot preparate singură. Primul a fost super greu, azi e așa. Al doilea a fost greu, dar la primele două și am sunt și pești și aici este ferma de pești și v-am explicat în video trecut, sunt așa alea, uiteți ăsta de aici pe care sari să ajungi la pește, dar când sunt roșii, dacă sar pe ele se duc în jos. Și asta e chestia. Crezi că s-au dus în jos. Bun, merg repede, nu mă vine moscul. Da, nu mă interesează că și așa este super încet. Vezi? Uite, asta când e roșie nu pot să sar pe ea până să este roșii și blocat. Dar nu. Pam. Și eu faza tristă este că pot să iei decât 2 ingrediente cu tine, nu pot să iei mai multe, dar este ok, nu este chiar foarte rău. Și cel mai mult la final este cel mai rău, că la final trebuie să alergi pe acolo, care nu știu ce nu știu. La final, în cursa a 4-a, după ce termin, tu ești desertul și trebuie să... Ce m-am speriat că... Am crezut că se duce în față de la alt dracu, s-a dus... M-a înghețat inima și în pipotă și pipota în inimă și de toate. Mi-a dat mare jumpscare, dar am scăpat la fix. Și nu. Mi-am scăpat niciodată, fără să mor odată. Ce s-a întâmplat? Am murit și tot. Mă depinde, uneori mai rămâi cu o viață, uneori mai rămâi cu 2, dar mie nu mi s-a întâmplat să toate viețile. Ai 3 vieți și eu mereu am scăpat 1, 2. Și 3 vieți acum pentru că da, pentru că am scăpat cu o viață. O viață. Alo, domnul? Am atât de pești. Ce era să pic? Mă pești, că dacă pici, nu care că pici, să mănâncă frumos. Cred că mă răci că am nasul înfundat și respirația greu și s-aud ciudat. Da. Haide-mă, papa, La trecut am făcut un clip
de 10 minute. De data asta vreau să scap pe clip. Vreau neapărat să scap pe clip. Nu contează cât durează, poate să dureze frustrare. Nu babalăc, mișcați-vă mai repede. Și sunt două moduri, este modul hard și modul normal, acum tot normal. Dar modul hard primești 2 comenzi și în același timp se termină timpul și mai repede și trebuie să le ai terminat repede dacă nu muștezi. Mod, pur și simplu, pieri. Și este super greu de jucat. Pe hard. Pe normal, termin imediat. Mam. Hai, pălicule, mișcă-ți. Și nu vreau să testez să intru în el și nici n-am făcut-o până acum. De-aia presupun că ne prinde tot timpul. Deci, ajung cu dreptul la final, înainte să închid amurile. Odată și mai aveam 2 vieți, dar m-am închis filmarea. Deci nu e foarte important. Pam. Punem salate. Asta e fundată. Asta e două ingrediente. Și mă bucur că am de 2 ingrediente. Este mai ușor. Punem asta. Punem aici. Ce să fac ușor? Dacă ai învățat jocul și ai învățat ce să faci pe de rest, nu mai trebuie să faci nici să cunoști. Runda a doua vreau să merg după următoarele ingrediente s-a terminat și la fiecare sfârșit de rundă ți arată rezultatele gen cine a murit, cine n-a murit, cine a rămas fără o viață. Dar, din păcate, a murit încă o fată, mai sunt decât eu și păunul ăsta. Nu păun, curcan, ce e? Curcan. Deci, nu știu, poate nu îți trebuie, dar e de câte formă. Și dacă deschizi ușa greșită, se poate să iasă un monstru și te omoare. Și de niciodată nu stau lângă ușa când o deschid și fug. O iau la fugă. Vedeți? Ok, trebuie să mă întâlnesc în a treia rundă și mai bine. Și mai multe chestii și la puzzle și trebuie să sari peste mele. Ești mai mult și o să fie. Dar mai întâi orezul să-l pun la fier pentru că și avocadul și toate legumele trebuie tăiate. Dacă aș fi fost eu de ieri, aș fi intrat în el. Vedeți și
Da, stau să primesc că îți revine. Îți revine dezastrul. Bun, asta aici fac shopping. Bun, am și ăsta. Deci nu știu, avem sushi din garbă. Nu știu ce chiar de sushi. Dăm avocado, punem avocado. Încă puțea. Poate nu se poate. Nu m-am jucat jocul ăsta, am deplinit de sushi deja. Vezi că e bine. Mai întâi iau astea care sunt mai ușoare de luat, pentru că la asta nu trebuie să îmi fac 3 limon. Care nu se întoarce și nu intră capăt. Asta vine de la merg de morcov și asta este foarte, foarte, foarte mică. Bun. La fix. Să mai dacă se cutremură dimineața. Bine că am sărit peste. Sper că să nu moară curcanul. Dacă moară curcanul, să nu moară 4 singur. Pentru că trebuie să fac 2 preparații singur, pentru că sunt 4. Și cred că o să dureze 20 de minute, 25, 30 de minute. Pentru că până acum am făcut decât eu 2 preparații. Și mie îmi dă și preparații grele. După mai am decât casele și note și este super. Am decât casele și note. Cât de repede pot. Pentru că asta. Happy Blend. Domnul, aveți grijă, vă rog, să nu mă uiți. Să nu mă uiți și rămân singură.
fac așa câteva preparate. Nu trebuie să fac câteva preparate. Nu știu că după preparate de minte și de singure. Deja mai avem decât 2 preparate. Ăsta nu e puțin. Deci ca să avem ceva ușor. Vedeți cum s-a terminat și noi? Mergem foarte repede. Că mai cred că vorbesc repede. Vorbesc repede, dar nu frică. Nu frică. La partea asta mereu să ușor de mers pe aici. Dar eu merg pe aici pentru că e ușor să merg mereu. Am terminat și cursa că... Gata. Și n-am murit. Hei, de ce am 4 vieți? Și asta are 2? De ce? Ok, asta este runda grea. Aici este super greu. Asta este cea din alea din câte vedeți. Suntem în dreapta asta și nu vrem să închidem, Mi se... chat-ul, mi se deschide chat-ul și vrem să închid chat-ul și am apăsat pe să închid. Încerc să le pun în până. Aici chiar că mi-e preparatul că l-am văzut făcută. Și asta se mișcă acum ca flash. Ma, ce frumos! Și sunt mai multe băieți. Haha, ce frumos! Mi-e frică. Pur și simplu mi-e frică. Singurul eveniment care le simt acum mi-e frică și entuziasm pentru că mi-e frică. Uite că am scos altele. Vai, ce tare, că avem un copil. Vai, calculeu. Bine, că merg pe aici, merg pe la fel și fugim.
bineînțeles că sunt ușat. Sunt ușat mai multe pentru. Stăm să treacă, nu mai așteptăm să treacă. Dacă nu așteptam, ziceam și când mergeam, atunci trecea și nu era bine. Am o frică de nedescris în mine acum. Uite aici, știi ce zic? Am o frică de nedescris pe tine. Știi ce să spun? Trebuie să mă mișcare pe ceea ce mi-a făcut. Am trecut. Mamă, ce m-am speriat în ăla, că aveam și mă de apare. Trebuie să alergi, să ajungi unde... Asta să alergi pe asta. Ich hab dir 5 Sterne gegeben und hast immer noch nicht gewonnen, hä? Ce te joci? Tavi? Am făcut ce să facă. Măcar asta nu trebuie să gătesc, că altfel chiar că era la fix comandări. Dar trebuie să faceți toate, două de fiecare, sau 3, dacă îmi se mișcă ăsta. Okay, dann spielen wir ein geiles Spiel, okay? Sper să-mi vină una mai ușoară acum, că... Câte am spus cu 3 ingrediente, fix cu 3 ingrediente. Că dacă îmi dădea pește și îmi dădea fără grădină, atunci mă mulțumeam perfect, eram mulțumită rău de tot. Uitați că asta e pe jos, înseamnă că... acum mi-am dat seama că nu mai este pe jos. Aproape mereu la apă. Ce să caut? Trebuie laud, în spatele meu. Modifică. Mă duc să orez și iarbă și după mă duc pe cercul. Bun, luăm și asta.
Este rachet. Asta e capul de jos asta aici. Asta chiar asta. Că mi-am unit în timp, da, dar cum să zic, la final nu mi-am decât pus cerneala parfurie. Sunt liberă. Îmi bate inima să strâmbă. Și acum asta decât acum și o iau. Cred că am murit. Mi-e frică, așa că mor acum. Mor de tot. Cred că a ieșit sărău. Asta nu-mi fost ideea mea. Am crezut că scap potrivit. Potrivit. Cred că scap cu o viață. Sper că scap. Dacă nu scap, îmi pare rău că n-am scăpat cu voi pe cameră. De acolo scrie One Escape.
нормалистым сказать. И теперь просто нам еще и так коснется.